Ok, bun, salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou episod pe Hogwarts Legacy. Ai vedem ce reușim să facem pe episodul ăsta, a 4-a oră. Sper să vă placă, uitați like, subscribe dacă sunteți noi. Băieți, spune toată lumea, nu știu, am făcut ceva update la placa video driver și de atunci cam dă drop la frame-uri din... Eu am jocul blocat în 60 de frame-uri pentru că nu am monitorul să ducă mai mult, dar din 60 de frame-uri se duce în 1 pentru o secundă și vine. Prin toate să nu mai fac chestia asta, nu știu dacă e de la driverul ăsta nou, dar sper toate să nu mai facă. Bun, hai să vedem ce misiuni putem face pe episodul ăsta, pentru că vreau să avansez mai repede cu povestea ca să ne deblocheze mai multe chestii, să putem face mai multe chestii. Go to herbology class. Ce este? I need to attend herbology class taught by professor in the 𝙍𝙀𝘼𝘾. Ok. Și avem cumva teleport. Zoom. De ce nu pot să dau pe zona, mă? Așa, uite, avem, dar nu putem să-l folosim, logic. Dar putem folosi pe ăsta aici. Sunt bune teleporturile astea ca să nu mai pierd timpul chiar așa de mult pe drum. Cât timp am mai ieșit pe afară. Am văzut la unii niște chestii prin care am reușit să fac niște gold din ala. Se găsește prin cutii și tot felul de chestii din alea și am strâns 1000-2000 aproape și am mai cumpărat niște dale să facem pergamente de alea care te ajută să faci chestii din alea, dar chiar dacă le-am cumpărat sunt inutile pentru că ai nevoie de materiale ca să folosești prima, deci degeaba le ai dacă nu am materiale și materialele alea costă bani, nu ți le dă degeaba și na. Bine, le găsești degeaba dacă le cauți pe mapă, dar să le cumperi de la nu ți le dă ieftin. Ce rog de bani. Mama, asta e profesorul, deci că e elevă și ea. A little treat for your auntie. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. Chiar că ne-au primit, nu gluma. N-a zis ca bine. Sebastian a cred că e supărat că din cauza că a mers cu noi acolo a fost prins în zona restricționată din librărie. Cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Ce e, plantă carnivorul? Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Full mandrake. Quickly, place your mandrake in the new pot and cut down the soil. Ok, de ce țipă aia n-am înțeles. Ce să ia de țipă așa? The soil should envelop the root like Poate a nu știu eu. warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Ok, putem da skip. Reparo. Nu e ca acel dialog normal pe care putem să-i dăm skip la mai fraze. Dacă îi dăm, îi dau skip la tot. Așa că nu pot. Alright then, off you go. De obicei dau skip la dialoguri, ați văzut, nu prea îmi plac dialoguri de alea boring și care n-au legătură cu povestea. Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables.
I wonder if hippogriffs like knot grass. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They Cred că can acum a be... pus să dau skip, da. Vedeți, ultima frază ne interesează, să vedem ce spune, ce ne întreabă și ce putem răspunde. Adică, firstly, well done with your mandrake, they can be rather difficult to get a grasp of. Și I nearly went deaf. Yeah, I enjoy it. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. Now, as I mentioned, Cred că i-am I dat already skip. have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. you visited the magic neep. Cred că vorbim și de data trecută când am fost și am luat materialele, seminții și nu ce am luat pe acolo. Plant the seeds there now, and Da, you can am return luat to niște harvest them semințe din ale later, acolo. even with soil. Ok, go. Let's see how to balance și trebuie my să plantăm staff ale. this little arrangement. Văd că până acum, de când, cred că ieri mi-a făcut Make it problema a asta la vital episodul trecut, ingredient in the Wiggenweld potion. driverul mi-a As you all făcut should know problema, from dar văd că Professor acum Sharp's class. nu mai face azi. Adică se mișcă ok. Dar era enervant rău de tot. Cum făcea ieri, efectiv, bom, de nimic tot. Și nu am probleme cu jocul. Am PC mai bun decât cer ei recomandări și sau minimum, între minim și alea, să zicem, na. Ok, ce e asta? Crow time, 10 minute, mamă, trebuie să stăm. Small plant, ce este? Detainie. Live of this mission herb are using Wiggenweld potion, Merlin trials și invisibility potion. Ați facem de asta de invizibilitate. Toate au 10 minute? Da. Bun, select. Yield 5. Empty pot, back. Gata. Plant ditanisi. Mă înțeles. Empty pot. Că trebuie să pun ditanii. Gata. Well done! N-am fost Once it can atent be să văd ce cere. harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? You'll find that some plants are better suited to use. The cabbages do get tasty Și să without citesc mai something repede to ce chew. vreau să zic acolo decât să stau să Fortunately, ascult. I have a dummy for them to gnaw on. Beardy. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. Mind your fingers. They bite. Okay, meet Linder Prulet. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be sure. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Here we are. Home of the Chinese... Go on. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it. They'll do the rest. Așa. Attack the target dummy with chopping cabbage. Hold tab. Open the wheel and assign the Chinese chopping cabbage. Care e Chinese chopping? Ăsta e, nu? Da. Look at that. They'll chomp on anything they can get Și there. aruncă aia și Mouths dă... on. Am înțeles. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. I did save her the de-gnoming, but they left the hopping daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? Not saying you can't go it alone. Not saying you can get it alone, but will admit that wasn't a dummy. Serious? I was imagining it already, sure, but that's just a ridiculous. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and Deathcap has more of them, if you're keen. You get the idea. Sau troll. Hai să zicem nu goblin, ca la ei mic, dar trollul ăla mare de l-am bătut în sat. Ăla nu știu ce să mai zic.
And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide Nu e gloves, gata asta. I shall end our lesson here. I tended to the Chinese chomping cabbage. Remarkable plants, aren't they? And Haide-mă good, mai as you do repede. seem to be quite green-fingered. Nu știu, probabil la I'm unii eager to le see place your chestiile skill astea. in Că the soil am uitat și eu vreo continue 10-20 minute la cine, alți pe YouTube, știi, dar unele dialoguri sunt foarte boring. Acolo cu profesorul Fig are legătură mai mult cu povestea, adică cu Ancient Magic, cu ce am găsit noi în peștera aia, cu goblinul ăla mic care ne caută, acolo e interesant dialogul, nu aici. Deci, doar asta ne trebuie. And good, as you do, be quiet, dream finger, and make it așa, your skill in the soul continue to blossom. Nu prea mă interesează plantele. Thank you, Professor, but looking after plants isn't all that thrilling to me. I think you'll come to see that the fruit is well worth the labor. Well, I suppose that's everything. Do come by for a Da. Dar chestia e că nu prea mă interesează plantele. De-aia am și intrat în breaza asta, dacă putem să o numim așa, că căutăm mai multă putere, cum au zis așa, plus că uite avem un spell de la cu foc, mai multe spelluri din alea. Bă, dar cum deblocăm? Trebuie neapărat să le învățăm de la ăștia, adică uite, avem pe ăsta care dă bum, foc. Dar uite aici, ce e ăsta? Ia uite. Distanța mai mare, asta ce e? Bam, ia uite, piu și îl rupe pe ăla. Asta ce e? Zvum. Disarm wands, vezi? Asta ce e? Heavy damage on impact. Vezi? Asta, cum le deblocăm pe astea? Ia uite, bam, astea de atac, numai de astea pune. Mai sunt altele chestii interesante, văd că sunt mai multe sloturi, dar nu știu dacă le putem. Dar astea, vedeți, cred că trebuie să avansăm cu povestea, să ne învețe ăștia. Ok, sunt potion class, require level 4, avem 15. Midnight Chester, the girl from Ugadua, nu vreau. Hai pe asta. Trec. Bun. Am dăm la map. Și acolo. Și o să dăm fast travel aici. Să sperăm că am nimerit. Chiar dacă dăm fast travel, posibil să ne dea de pe partea alaltă și chiar dacă ne dă pe o altă parte, tot trebuie să o colim, gen să urc sau să cobor scări și na. Which he is. Sharp's desk. I bet he knows Ok, more than hai he's să letting vedem on ce. about the Goblin Rebellion. Nu m-am uitat la rewards. Dădea ceva la rewards? Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both Față de discipline misiunea and trecută cu intellect. flori, dar poțiunile sunt bune, adică avem nevoie de poțiune de viață, poțiune de nemăriște damage-uri sau invizibilitate sau apărare sau alte chestii. Yes, Professor Sharp. Deci astea The chiar o să Wiggenweld fie bune. potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Deci e inutilă Point for poțiunea Ravenclaw. dacă nu vindecă Before tot. today's class is completed, each Da, of you măcar will vindecă brew a ceva. Wiggenweld potion of your Some. own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Ok. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. Nu-mi zic că gustăm cu ăla. Era culmea să luăm un polonic de acolo.
Lola explodează, I see fie. most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Ok. Collect Ashwinder eggs, collect dark mongrel fuel. My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? You heard correctly. Why do you want to know? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. Yes, I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Okay, listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. Okay. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Și ce mi-e mie? I can give you that shit. I'm not sure that's a good idea. Dar de ce nu-mi dă a trei opțiune? Ce mi-e și mie? Că poate făceam, nu? I don't know, Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Oare mi iese ceva, mă? Sau intru în probleme? Ha, mă, să vedem că poate ne dă ceva dacă... Vedeți, nu ne zice, dar poate ne dă ceva. Very well. I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant! Wait until you see what I'm brewing. Ok, gata. Keep your potion. Collect monfre. Nu. Trebuie... Riveilom trebuie. Unde e? Lumos. E pe rând. Revelio. Și asta. Ancient Eggs. Ce? Și unde e alul ăla? Să colectez pentru ăla. Cutie să. Ce mi-a dat? Fair Green Sorcerer Hat. Ia să vedem. Poate e bună de ceva. E legendară, băi. Mă! 37 defense. Dar nu îmi place cum arată, băieți. Uite-te și tu. Chiar dacă e legendară. Nu zic că o folosești pentru... Uitați-vă și voi cum arată. Hai să o ținem că o folosim pentru... Interesant. Normal că puteam găsi așa ceva în casa la asta. Ce e asta? Fluve feeder, ăsta e. Nice, gata. Unde e la Precision is key when brewing potions. Aici, nu? Hai să Here's vedem. the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Poate posibil să o facă și să ne dea și nouă din ea dacă face ceva bun, așa? Bun, hai să... Proficiency and potions are two things that cannot be rushed. Have patience and be Brew thorough. potion from unlock receipt at potion station. Avem 1-1, avem 5-1, pot să le fac pe toate, de asta nu pot să fac că n-am de ăla. N-am de ăla. Bun, dar asta trebuie să facem. Brew an endure potion trebuia să fac.
Să nu-mi zici că o să rămân fără materiale. Să sperăm că nu. Have to pick up. Unde-i Endurus? Endurus? Endurus, da. Brew an Endurus potion. Deci la asta de aici. 30 de secunde. Mamă, să stai la fiecare din asta, mă. Imaginezi dacă ai vrea să-ți faci 3-4 din astea, să ai... Că na, știi că te duci undeva și poți să fie acolo niște probleme. A potion that enhance the drinkers defense by covering them with a durable rocky skin. Ok. Sau poate una de asta ține foarte mult. Bagi una de asta 30 de minute ține. Și s-a spălat singur, s-a curățat, da. And now we add the 𝔬𝔦𝔡 and... That's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to... Ah! Get it! Oh! No! Dragon Dog! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Endurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. I don't know what you mean. I'm not sure what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. Deci I confess I aflat că l-am ajutat pe ăla. was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Ok. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Quest complet, nu? Bun. Lovely to see you. My sister's always wanted. Ok. Și acum misiuni de genul ăsta, să vedem ce misiune mai avem. Asta, ce este, mă? Rewards. Expelliarmus. Ce ăsta e un fel de vrajă nouă. Asta cine dă? Appearance. Ce ăsta? Mai de nimic. Da, astea sunt misiuni principale cu galben. Bun, i-am dat. Unde este? E în World, mă? Da. O? World. Ce unde e? De ce e tocmai acolo, mă? Și uite, nu e ăsta, băieți. Să tai. Cred că o să tai eu pentru voi că e... Uite cât e de mers, băieți. Ok. Am făcut și asta, băieți. Să-l avem. Asta e direct în el aici. Era mult mai bine să-l fi făcut decât să... Adică să... Nu știu, n-am trecut pe aici, nu l-am făcut pe ăsta. Să-i... Adică să nu mai irosim timpul... I hope you've recovered from our rather Era fix lângă ăsta de transportat. I am well, but I have been worried about you, my friend. With Ranrock and Rookwood and Harlow after you? Da, I'm all right at the moment. We did not speak about it at the time, but I am hoping now you might tell me why they were looking for you. Nu se poate. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. But whatever the reason,
You were clearly in danger. For now, it Mi-am is safe spus to say pentru that că Rookwood fiica a and spus să Harlow nu are a spunem, de-aia mi-am threat to spus. both of us. Să rămână între To mine all și of el. us. Which is why I wanted to speak to you. I realized something that day in Hogsmeade. You displayed such courage fighting that troll, and Sirona wasn't intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to Da, take a l-am stand bătut of pe my trollul own. ăla. I-am dat de a sărit în sus. Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matabeleland. I am not going to sit by and watch. Hai mă, odată cu... Rookwood and Harlow are a dangerous pair on their own, and the fact that they're working with Ranrock, well... All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with the Dar ce students. nu-mi place, I bă, cum overheard some vorbește of asta, bă, cu Rookwood's lot talking accentul ăla about a de massive poaching operation Uganda. that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Să nu-mi zici că am venit până aici doar ca să vorbim chestia asta. Be on your guard. Să nu-mi spui. I beg your pardon. How dare you threaten me? What? What's going on here? Bă, da, am venit până aici doar... Am umblat atât de mult doar ca să vin să vorbesc cu asta. Stau că sunt niște cutii aici. Vreau să le deschid să vedem. E închis, logic. Dar uite, văd unul aici, poate pe ăsta cu... Especially when I'm inside with your little sister. But you should see them, Mummy. Sanguine Mask. Nu-mi zic că și asta e legendară. Ba da, mă. Poh. 42 defense. Dă-te încolo, ia cum arată. Nice, mamă, 200 de de-aia valorează. Câți bani mai avem? Mai avem 705. Unde? Am deja 3 teme legendare. Dă ăsta acum, facem rost de ăsta și de astea. Suntem full legendari. Nice. Wings. Oh, that's enough. Ok, să vedem. I'm too tired Help for your Stranger. stories today. You stay Să vedem right care-i here where I treaba. can see you. O atacă ăștia. Come this way. Think! I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip bag your time. Ăștia fac parte dintr-o altă breaznă. Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! Look what you've done. You pay for that. Ma! Ăla l-am... Oh, ăla e magician negru. I'll watch the light go out of your eyes. Ce i-am dat lui ăla, bă? Hai mă să te văd. The collision section of your field guide has been updated with a new enemy type. You might learn valuable insights on enemies such as their weakness to certain spells. Okay. I see you. I'm not going anywhere with you. You'll take it. The regret that. Incendio. Stop that right now. Aia, cum a murit, bă, că n-am văzut cum a murit. Am dat, am apăsat, am lovit-o cu butoiul ăla. I've never been I-a dat accosted in such a critical manner. damage. And so close to Hogwarts. Chiar să vedem ce vrea baba asta. You all right? I am. Arătăm șmecher cu masca aia. Excellent Ar fi fost tare dacă le puteam customiza, adică să-i schimbăm culoarea sau alte chestii. ready to dispatch me to get to you. Ashwinders. Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They Hoți seem quite sunt keen erau on aia, mă. you. It's a long story,
but thank you for your help. Best get moving on my Okay. Research, how interesting. You're a researcher? Not a trader at your service. Historian and archaeology specialist in Merlin work and life. Oh, was a myth. Yes, I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were a myth. Mere myth. You're lucky. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his... Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures. These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was... Okay. I see how fascinating. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be... Well then, I'll let you in on a little secret. Yeah. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial... I suspect that 𝔬𝔦𝔡 is an important component in getting the trials to work. 𝔬𝔦𝔡? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. You see, each swirl in Merlin's writing has its symbol. The 𝔬𝔦𝔡 is meant to be placed at the centre of the symbols. Precisely. Would you care to do the honours? We can see what comes of our little... I brought a trunk chock full of 𝔬𝔦𝔡 with me. It's just over there by my tent. Deci e bine că sunt aici și nu ne duce să... This trunk? Yes, take plenty, even if you already have some. I have the 𝔬𝔦𝔡. 5 ne-a dat. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the 𝔬𝔦𝔡 on the swell, and we'll see what happens. Ok, să vedem. Word! Did you see that? The vines Merlin trials. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Accio! Revelio. Are pyres after all? Cum rezolvă? Că nu-mi zice ce trebuie să fac. E bună să te întorci. Revelio. Levioso. Accio. Incendio. Trebuie să dau foc la astea, mă. You got the 𝔬𝔦𝔡. Merlin's beard! The flames make the pyre sink. Mă gândeam că e ceva la alea, dar... Nu m-am gândit să folosesc spell-ul ăla cu foc. What a day! I can hardly believe it. Ok, și ce faceți aici? Atât? I take it we can call that a success? We can indeed. How does it work? I must review my... Okay, Are all of the trials like this one? Atât. You should feel free to solve them as you come across them. My guess is that each will also require 𝔬𝔦𝔡.
which you can find in Hogsmeade, should you need more. Ok. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes. Aș vrea să mai dăm de niște bandiți de să ne mai batem, dacă se poate. Complet main quest, 3 din 6. Ce se întâmplă dacă different challenges offer different rewards? Complet Merlin Trials, da. Dacă mai găsim, probabil să le facem dacă trebuie doar să aprindem, dar poate sunt diferite, mă. Poate nu toate trebuie să aprinzi. Greetings, young Slytherin. Scrope knows about the old book you found for Professor Fig. Scrope can help you. And you can help Scrope get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you... Trebuie să facem cumva să deblocăm toate acele fast travel-uri. Sunt foarte bune. Economisim o groază de timp mergând cu ale. Adică 300 și ceva de pași și acum avem 96. Datorită acestui fast travel. Ok, avem ceva în gurul ăsta. Scrope knows about that book you found. It is missing something. Bă, am găsit o carte, deja că v-ați uitat la episodul trecut și lipseau pagini și zice Scrope knows about that book you found. It is missing something. Da. Scrope does not believe it's safe to speak out in the open. Scrope has left another note. Across the bridge, among the circle of rocks. Take care. They'll know about this. Deci, across the bridge, among the circle of rocks. Scrope? Who is Scrope? Nu știm cine e Scrope, dar se pare că a ajuns înaintea noastră la carte și a rupt pagini din carte. Rocks. Ce e asta? Putem să o deschidem? Poate să o putem trage cumva. Among the rocks. Revelio. Uite. Accio. Da-o, mă, acum. Trebuie să aduc ăla, mă. Almost there. Head for the pumpkins, just down from the stone circle. Look inside one of them. You may be able to help poor broken. Okay. Pumpkins? Pumpkins. I think I know just the place. Doar când facem rost de animal de la cu care poți să zbori sau mătură. Ar fi mai bine, uite, bam, imediat pe mătură, bum, imediat jos acolo. Probabil că mai târziu, mult mai târziu, probabil n-am zgăriat. Nu știu. Revelio. Probabil nici n-am zgăriat jocul. Până acum. The young Slytherin must be exceptional recruits by now. Meet Scrope at the water edge by the broken docks. Down to the water's edge. Okay, putem intra aici să colectăm acele... Revelio. Ce e aici? Embellish Cobalt Overcoat. E și... Nu-mi zic că-s legendare amândouă, fii atent. Dar mai avem unele. Da, bă. 40. Ia cum arată asta?
Fii atent unde găsești chestii, bă. Într-o casă abandonată pe câmp. Și acolo în Hogwarts nu găsești nimic, bă. Deschizi numai de alea, nimic nu găsești. Și asta ce e? Cât apărare. Punem și pasta, mă. Arătăm că zici că suntem handicapați, bă. De ăsta și de ăsta ne mai trebuie. În fol legendar. Bine, acum unele sunt urâte rău de tot. Dar merită măcar că le-am găsit. Într-o casă abandonată în câmp. Da, asta e șmecher rău de tot. Capa asta sau paltonul ăsta, cum e, coatul ăsta albastru. Nu nici că mor. Ia să vedem cine-i scropul ăsta și de ce a furat paginile din cartea noastră. Cartea noastră. Și vorbește la a treia persoană. Un goblin. Thank you for coming all this way. The name's Scrope. Scrope serves the headmaster. Been in the Black family for years. Apologies for the abundance of notes. Scrope wanted to be sure you weren't followed. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. Scrope can tell you more in exchange for your help, but no one, especially the headmaster, can know. Of course, what can I do for you? Happy to undermine authority if it benefits me. Ok, ce vrea? Avem nevoie de paginile alea lipsă. Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book. Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured Black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. Scrope continues to honour her wishes. Scrope would not dare ask a student for help, but when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. How did you know about the book I found? Tell me about the ring. Da, asta cum, de unde știe? De unde știe că am găsit cartea? Ne-a urmărit, înseamnă pe acolo. Scrope and the other house elves are good at staying out of sight. Scrope hears and sees many things in the castle. Scrope knows how to keep secrets. Ok. Și inelul ăla... Tell me more about this treasured ring. It's adorned with the Black family crest. The headmaster would be pleased with Scrope for returning it. Okay, I'll go. It seems this may help us both. I shall do it. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast. Place it on the pedestal there. Good luck. Scrope will wait right here for you. Șmecherul de tot. În afară de pălărie trebuie să găsim alta. Ce ne-a dat la mână? Ne-a dat toast. Ne-a dat toast. Să nu murim de foame acolo. Sau poate... Oh! E ceva inamic în față. Era ceva inamic cu roșu pe mapă. Era în apă. Uite-l! E din nou. Stupid boy. Oh. 𝙃𝙀𝘼𝘾𝙃. Și mai cred că mai e în față, uite-o. Wow. Incendio.
sparge ăsta, mă. Accio. Incendio. Cum folosesc poțiune? Distrugere. Mamă, cum e ancient magia aia, bă. Tia, cum folosesc poțiune? G? Da. Cum e ancient magic aia, bă. Dar nu putem folosi decât de 2 ori. Cum upgrade-ăm la să folosim de mai multe ori? Ca măcar să se încarce mai repede. Why would I need a piece of toast? I suppose that's where it goes. Am mâncat-o. I-a dat tostul la caracatiță și a mâncat. Ce e aici? Apollyon Black Jar. Could it be? A visitor? Ia uite-l pe ăsta cu capul în mână. Cred că așa a murit, a fost decapitat. Oh! Ah! Ooh! Ah! The name's Richard Jackdaw. I was a student. Nu ne How in the interesează. world did you find this place? A house elf named 𝙃𝙀𝘼𝘾 sent me. Ah. Sorry to say, I sold the ring a long time ago. Ce? Poor Scrope. Unde l-ai vândut Still holds a candle handicapatul? for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all... I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. What would I want with yellowed old pages torn from a book? Hand them over, bro. I must insist that you give them to me at once. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. paginile și ăsta. You see what happened next? Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you where to find the pages? De ce nu? I'll see you at the forest. I suppose if that's the only way for me to get those pages, I'll Am meet nevoie you at de the forest. pagini, e clar. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat. If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Deci să iei fantomă și de-aia... Bun. Return to Scrop. Să-i spunem că inelul l-a vândut ăsta. Păcat. Noi am vrut să îl aducem, dar dacă nu e aici, ce putem face noi? O, ce șmecher se vede cu norii așa, înseamnă că în spatele lor e luna. Cât de șmecher se vede. Leargă, mă. Uite, nici măcar nu se încarcă, mă, aia, mă. South Hogwarts region. Adică alea două căsuțe, ca să putem folosi Ancient Magic aia. Poate vom reuși ceva să facem ca să încărăm. Sau măcar o poțiune, gen o bagi, o ai din nou. Hello, 𝙃𝙀𝘼𝘾. Thanks to you, I was able to enter Apollonia's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. That boy was never good enough for Apollonia. Oh, what of the Black family ring? I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, 𝙃𝙀𝘼𝘾. You're a credit to house elves.
Da, mulțumim frumos, goblinule. A fost de mare ajutor. Uite-l, bă, ce putere are, mă. Teleport. Quest complet. Scrops. Acum cum folosim, cum mergem la... Ce e acolo, mă? I need to learn the disarming charm before I can follow Richard's ghost into the Forbidden Forest. Și cum învăța aia? Unde? I need to learn disarming charm before I can follow Richard. Ai de capul. Și world map. Aici vreau Hogwarts. Cum învăț, mă? Quest. Ok, și Expelliarmus o să ne dea. Cum? Expelliarmus. Requirements, Expelliarmus. Ah, deci am nevoie de asta. Rewards, Expelliarmus. Ăsta. Bun, i-am dat track la ala. Map? Unde e? Nu e aici. Hogsmeade map? Nu e. World map? Unde e? Ah. Professor here wants me to practice avoiding attack by dodge rolling. She also wants me to cast incendio on a few enemies. Cast incendio on enemies to avoid enemy attacks by dodge rolling. Deci puteam să fac chestia asta cu broaștele alea. Să mă oferez de 10 ori de ele. Ok, ce e asta aici? Cred că dacă trag asta aici... trebuie să o pun cu focul, mă. Levioso! Accio! Nu face nimic. Am nevoie de foc, mă. Incredibil. I should investigate. Lumos. Ah. Autumn Jumper Uniform. Ceva cu pullover nu vreau. Vreau ceva tot așa gen costum. Nu-mi zi, atât e aici? O cutie? Lumos. Atât, nu? Revelio. Atât. Quest can be turned into quest log. Stai, înseamnă ceva bun chestia aia dacă era aici. Legendar. 47. Boss ăsta. Dați-l și defense 105. Cine mai poate bate în hala să aveți cu statusurile astea? Suntem full legendar, mai puțin mănuși.
Ok. Ai un quest acolo. Trebuie să găsesc niște inamici, mă. Unde-i găsesc, mă? Hai că l-a pus să spară. Putem colecta Moonstone. Lumos. Vezi ceva aici sus? Să găsesc inamici. Revelio. Lumos. Revelio. E ceva aici, mă. Aș putea să explorez mapa, poate dau de niște animale, ceva, vezi? Ca să pot să fac misiunea asta, să primim acel skill, iar apoi putem să mergem în pădure acolo unde... Lumos. Accio. I know what that means. Merlin trial. Ah, pot să fac, da, de Merlin. Acum sus, nu toate sunt la fel. La asta ce trebuie să faci? Levioso. Accio. Incendio. Nu toate sunt la fel. Revelio. Uite, știu că trebuie să fac ceva la ele, dar ce? Accio. Cred că trebuie să pun de-astea aici, nu? Ok, una e gata. Revelio. Mai e una aici. Accio. Ia uite-l pe ăla. Incendio. Ne atacă, mă? Accio. Tricky after all. Ok. Iar curios ce o să ne dea dacă facem chestiile astea. Dar totuși trebuie să găsesc repede niște inamici ca să fac alea. Challenge complet. Lumina acolo ar putea fi un camp de inamici. Nu. Auzi inamici. Pe mapă cu roșu. Potato. Stupefy. Accio. Incendio. Încă o dată asta. Accio. Au fugit? Ah, trebuie să mă oferesc mai întâi de asta. După îl omor cu ăla. Șapte, nice, 8.
Ok, n-am vrut să mă oferesc. Cu una. Nice, gata. Accio. Incendio. Yes. Not my fault you're a deadly great spider. Nice. Și acum o să putem să dăm complete. Ok. Dăm fast travel aici. Dar din păcate nu o să mai avem timp să mergem în pădure, o să mergem pe episodul următor. Dar măcar am reușit să luăm să luăm spell-ul de care avem nevoie. Unde e? Ah. You can advance time by accessing the map and pressing F. F, wait. Wait here to advance time from day to night and or night to day. Yes. Numai noi arătăm ca un handicapat. Ok, și noi mai mergem și vorbim că am făcut alea, nu? I hope you were able to take care of everything I had asked you to do. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Then you're ready to learn 𝔖𝐼𝐼𝐼. Da. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Okay. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Okay. Nice. Explore a new spell. The dummy is here if you wish to stay and practice. Sigur, ia să vedem. Ăsta e. Deci, îl dezarmează. În loc de ce să punem? De... Ăsta e. Ia să... You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. 𝔖𝐼𝐼𝐼 may save your life one day. Accio. 𝔖𝐼𝐼𝐼. Incendio. Uite, de ce are arma aia în mână, mă? 𝔖𝐼𝐼𝐼. Still at it, Da. I see. Ok. Foarte interesant. E un treasure aici, dar n-ai nicio șansă să-l iei. Habar n-am unde e. Revelio. Cu ce, mă? Uite acolo. Accio. Revelio. Accio. Cum dăm unlock, bă, frate, la astea? E aici ceva? Revelio. Opt din 8, gata. Collect field guide pages in Hogwarts. Și ce am primit? Ce am primit? Ah, uite, mă. Claim rewards. Ce mănuși. Aici încă nu. Ok, e aici. Și asta. Inventory Special Rewards. Nice. Asta? Că nu, e gata. Ok, și mai avem ce? Mai avem și aici. Ce asta?
Gear appearance rewards. Ia uite, bă, armură, ce e? Da, avem aici ceva. Ce este? Gear trade receive rewards. Nu e gata asta ce e? Gear appearance rewards. Nu e gata. Defeat Dark Wizards. Am bătut 5 din 10. Nice. Collection. Stai, mă, că arată că mai e ceva aici. Unde? Ok. Almost. Ok, hai să vedem, putem face acum. Da. Da, putem, pentru că o avem și avem și fast travel la ea. Nice. Ok, băieți, pe aici cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut. Uitați like, subscribe dacă sunteți noi. Hai să vedem chestiile astea pe care le-am luat. Ia, mănuș. Nu? Unde e? Ceam că nu erau. Uite, da, astea de unde luăm de astea? A, vedeți, trebuie să avansăm cu poveste. Aici nu mai avem alte chestii. Sunt interesante că sunt legendare, băieți, adică ne oferă bonusuri, dar la cum arătăm, în afară de asta, cloak sau robă, nimic nu-i bun. Ba noi. Ai și masca, da, pălărie, să sperăm că vom găsi ceva, chiar dacă nu vor fi legendare, ceva mai bune, sper eu. Da, ok, ne auzim la următorul episod, băieți, da? Pa, pa.